77. Întrebarea aceluia și către același mare bătrân. Fiindcă îmi spune gândul că nu mă pot mântui, roagă-te pentru mine, milostive părinte, și spune-mi ce să fac, că sunt împiedicat să postez. Răspunsul lui Varsanufi, Dumnezeul cerului și al pământului, să-ți dea ție și mie nevrănicului, să aflăm milă în ceasul acela și să stăm cu îndrăzneală înaintea înfricoșătorului și slăvitului scaun de judecata lui. Iubite frate, având un astfel de Dumnezeu milostiv, nu te arunca în deznădejde, căci aceasta este marea bucurie a diavolului. Fii cu încredere în Domnul, căci nimeni nu va fi scos din turma oilor lui Hristos, a Dumnezeului nostru, dacă rabdă până la sfârșit în locul acesta, fiindcă sunt unii în el care au multă îndrăzneală la Dumnezeu și stăruiesc în rugăciunea către el, ca să nu fie despărțiți de ei, cei ce sunt uniți cu ei în acest loc binecuvântat, ci ca precum rămân împreună în locul pe care și l-a ales Dumnezeu, ca să fie chemat în el numele lui, așa să rămână împreună și în viitor. Deci nu te teme, prea cinstite, că dacă eu, cel neputincios și prea mic, am primit încredințarea că vei fi numărat și înscris împreună cu turma binecuvântată a lui Hristos, cu cât mai mulți sfinții părinți ai lui Dumnezeu și vrănici de el n-au fost încredințați despre aceasta. Așteaptă deci pe Domnul și nădăjduiește în el. Iar despre postul trupesc nu te întrista, căci el nu e nimic fără cel duhovnicesc, pentru că nu cele ce intră fără plăcere în omul spurcă, ci cele ce ies din el. Marcu 7:15. Pe de altă parte, Dumnezeu a dat monahului drept cârmaci, dreapta socoteală, puterea deosebirii. Deosebește, deci, iubitule, de la cine cere Dumnezeu milostenie, de la sărac sau de la bogat. Căci zice, să nu încetezi să faci bine celui lipsit, precum ai la îndemână. Proverbe 3:27. Deci nu cere Dumnezeu de la cei bolnavi cu trupul în frânarea, ci de la cei puternici și sănătoși cu trupul. Coboară, fiind găduitor, deci puțin cu trupul. Căci nu va fi un păcat. Nu cere Dumnezeu de la tine aceasta în frânare, pentru că știe neputința ce ți-a trimis-o. Mulțumește-i, deci, în toate lui. 1 Tesaloniceni 5:18. Căci mulțumirea înalță rugăciunea pentru neputința ta la Dumnezeu. Dezbracă așadar pe omul cel vechi, care se strică împreună cu poftele amăgirii, și îmbracă pe cel nou, zidit după Dumnezeu. Efeseni 4, 22-24. Și bucură-te în Domnul, veselindu-te împreună cu sfinții lui, ce se veselesc pururea. Cine înțelege? Cine poate bănui bucuria cea negrită a sfinților? Veselia lor de nedescris, lumina de neînchipuit. Cine le descoperă atâta timp când sunt aici tainele lui minunate, slăvite, slava și odihna ce așteaptă și chipul în care le înstrăinează mintea de lumea aceasta, ca să se vadă totdeauna pe ei în cer, împreună cu Hristos și cu îngerii. Nu-i supără pe ei foamea, nici setea, nici altceva pământesc, căci s-au eliberat de toate poverile și patimile și păcatele. Sau după cuvântul Scripturii, unde e comoara lor, acolo e și mintea lor. Matei 6:21. Cel ce a ajuns la aceasta știe ce aude. Dar ce am de făcut eu care n-am făcut nimic? Dar nu deznădăjduiesc, căci puternic e Dumnezeu ca să ne așeze printre cei ce vor afla milă în Iisus Hristos Domnul nostru, căruia îi se cuvine slava împreună cu Tatăl și cu Sfântul Duh în veci. Amin. Domnul să audă pe slugile sale adevărate și să vă trimită vouă de grabă marea lui milă, iar mie să-mi dea să știu să vin la cunoștința adevărului. 1 Timotei 2:4. Roagă-te pentru mine și îmbrățișează pe fratele tău împreună slujitor, rugându-l să facă același lucru pentru puținătatea mea. 78. Întrebare către același mare bătrân. Sufăr cumplit de reumatism la picioare și la mâini și fiindcă mă tem de nu cumva sunt de la demoni, spune-mi, părinte, de este așa. Și ce trebuie să fac că tare mă supără, pentru că nu pot posti și sunt silit de multe ori să mănânc? Ce este apoi că văd în vis pe zid niște fiare sălbatice? Te rog, stăpâne, pentru Domnul, să-mi trimiți o mică binecuvântare din sfânta mâncare și apa ta, ca să iau mângâiere prin ele. Nu fi trist, iubitul meu. Nu e de la demoni cum socotești, ci e un reumatism îngăduit de voința pedagogică a lui Dumnezeu spre îmbunătățirea noastră, dacă îl primim cu mulțumire. N-a fost eu un prieten adevărat al lui Dumnezeu.
și sfârșitul răbdării l-a dus la o slavă de neînchipuit. Rabdă deci și tu puțin și vei vedea slava lui Dumnezeu. Cât despre post nu te întrista, căci precum ți-am spus încă înainte, nu cere Dumnezeu ceva peste putere. Doar ce este postul altceva decât o pedagogie a trupului spre supunerea trupului sănătos și spre slăbirea pornirii lui spre patim. Căci zice, când sunt slab, atunci sunt tare. 2 Corinteni 12:10. Iar boala e mai presus de certarea pedagogică și celui ce o suportă cu răbdare și mulțumește lui Dumnezeu, îi se socotește în loc de nevoință sau de asceză, sau chiar mai mult, și culege din răbdarea aceasta rodul mântuirii. Deci nu trebuie să slăbești trupul prin post, când el e slab, prin el însuși. Mulțumește lui Dumnezeu că ai fost izbăvit de osteneala înfrânării. De 10 ori îți spun, nu te întrista, de mănânci nu vei fi osândit, căci aceasta nu ne vine din lucrarea demonilor, nici din moleșala gândului, ci spre cercarea noastră și spre folosul sufletului. Iar visurile cu fiarele sălbatice sunt nălucirea ale dracilor care voie să te amăgească prin ele, să crezi că boala ta este de la ei. Dar Domnul îi va goli de putere cu cuvântul gurii sale. 2 Timotei 2:8 Prin rugăciunile sfinților. Amin. Să nu te întristezi, căci pe care îl iubește Domnul îl ceartă și bate cu biciul pe tot cel ce-l primește. Proverbe 3:12 Cred că Dumnezeu va face milă și cu boala aceasta trupească a ta, așa cum voiește. Domnul să-ți dea putere și tărie ca să suporți. Amin. Îți trimit puțină apă din ulciorul fericitului nostru părinte Eftimie. Îți trimit și puțină binecuvântare din hrana mea ca să binecuvintezi tu această hrană. Roagă-te pentru mine, prea dorite frate. 79. Cererea aceluia către alt bătrân, roagă-te, părinte, pentru boala mea cea grea și spune-mi despre dietă. Oare nu e spre sminteală că mănânc repede și des? Iar despre psalmodie, în ce măsură pot să trec peste ea? Căci nu pot să cânt. Sădește-mă, stăpâne, și mă udă. 1 Corinteni 3, 6-8 Explică-mi ceea ce a spus Sfântul nostru părinte că Domnul va face mila sa cu tine, dacă mi-a spus-o despre moarte. Răspunsul lui Ioan, dacă am tăcut, am făcut-o pentru că n-am știut ce să spun, nu pentru că am ascuns ceva ce era de bine. De ce cer pâine de la cel ce mănâncă roșcove? Iar acum îți scriu, pentru că chiar dacă nu sunt nimic, mă bucur împreună cu tine de cele ce ți-a scris binecuvântatul nostru părinte, căci te hrănește cu hrana tare a pâinii duhovnicești. De ce mai ai nevoie de laptele meu, apos, care pricinuiește scârbă? Nici Scriptura, nici părinții n-au împiedicat coborârea la trup, făcută nu din plăcere, ci cu dreaptă socoteală, cu discernământ. Când deci, precum ți-am spus înainte, nu mănânci și nu bei cu risipă, nici din plăcere, acestea nu ți-aduc o sândă, nici nu sunt spre sminteală. Despre ele a spus Domnul că nu spurcă pe om. Marcu 7:15 Cât despre psalmodie sau liturghie nu te necăji, căci nu ți le cere Domnul odată ce ești bolnav. Cel ce ia aminte la sine, își pricinuiește el însuși suferința nevoinței sau ascezei pentru Domnul și pentru mântuirea sa. Dar tu ai suferința bolii în locul suferinței nevoinței. În privința bolii nu te descuraja, căci nu te va părăsi Domnul, ci o va folosi cum singur el știe spre folosul tău, ca să nu suferi peste putere. Iar despre moarte n-a vorbit bătrânul, ci numai despre mila ce o va face Dumnezeu cu iubirea ta. Te rog, deci, să o suporți cum ți-a spus și vei vedea cu adevărat slava lui Dumnezeu. Cât despre sădire, dacă cel ce sădește și udă nu e nimic, iar tu le pui pe seama mea, să ai în locul meu, care nu sunt nimic, pe Dumnezeu, care dă creșterea și acopere și face cu tine potrivit cu mila Lui. Bucură-te, deci, de bunătatea Lui, îmbărbătează-te și fii tare în El și roagă-te pentru mine ca să se facă și cu mine mila Lui. 80. Același bătrân chinuit de boală i-a cerut iarăși aceluiași bătrân să se roage pentru el. Răspunsul lui Ioan, boala ta ți este spre cercare. Rabdă mulțumind și vei fi miluit de grabă de Dumnezeu. Vă îmbrățișez în Domnul și vă cer să vă rugați pentru mine.
81. Acela și-a cerut marului bătrân același lucru. Răspunsul lui Varsanufi. Iată că și fratele Ioan i-a spus că Dumnezeu îl va milui în grabă. Deci eu, cel prea mic, ce pot să-i spun? Mă bucur încă astăzi, căci cred că Dumnezeu îi va trimite lui astăzi ușurarea prin rugăciunile sfinților lui. Rugați-vă, iubiților, pentru mine. 82. După acest răspuns, îndată s-a făcut sănătos încă în aceea zi și i-a trimis mulțumiri bătrânului, vestindu-i mila ce-a făcut-o Dumnezeu cu el. Răspunsul lui Varsanufi. Domnul nostru Iisus Hristos a spus ucenicilor și apostolilor săi, făcându-le bucurie, nu vă bucurați că dracii se vor supune vouă într-un numele meu, ci că numele voastre sunt scrise în ceruri. Luca 10:20. Așa și noi, dacă săltăm strigând pentru ajutorul venit trupului, într-un numele lui Dumnezeu și al ocrotitorului sufletelor noastre, Iisus Hristos, ce vom spune despre curățirea desăvârșită de toate patimile care se va da sufletului nostru, într-un numele înfricoșător și slăvit al lui, câte glasuri, limbi, guri, inimi și gânduri îi vor putea da lui cuvenita doxologie, nota 129, îi vor înălța doxologia pentru nenumăratele binefaceri făcute diferitelor făpturi, care cu ființa lor întreagă îl vor preamări, dar îl vor preamări plin de uimire, mai ales pentru suprema realizare a umanului pe care o vor vedea în el, care se va revărsa ca un dar și în ele, că cele vor fi ridicate cu vederea și cu existența la un plan pe care nici nu-l putem bănui, dar socotesc că nu se află nici în ființele netrupești. Nota 130. Făpturile vor slăvi dumnezeirea, dar aceasta nu înseamnă că ea se va afla întreagă în ele și înțeleasă de plin de ele. Slava ei va iradia în ele, puterea ei va lucra în ele, dar ea va rămâne în același timp veșnic mai presus de ele. Pentru că dumnezeirea este necuprinsă. Lui se cuvine slava, stăpânirea și puterea în veci. Amin. 83. Acestui bătrân îi spuse un frate oarecare, iată că prin rugăciunile sfinților te-ai reînnoit, bătrâne. Acesta răspunzându-i spuse, de câte ori mi-ai spus cuvântul acesta, chiar dacă acum e a patra oară, am băgat de seamă că dracii îmi zdrobesc trupul. Și fu întrebat celălalt bătrân despre aceasta. Răspunsul lui Ioan, lucrul acesta vine din pismă și necredință. Din pismă pentru că dracii nu se bucură de binele ce se face omului. Din necredință pentru că văzând boala să se îndoiască cu inima. Nota 130b. Fratele care îi spunea des, iată te-ai făcut sănătos, i-o spunea de pisma semănată de diavolul în el, dar i-o spunea și cu anumită îndoială, născând această îndoială și în bătrânul ce se făcuse sănătos. Iar îndoiala aceasta, ca slăbirea credinței, îl făcea să se simtă din nou bolnav. Îndoiala produce și ea boală. Când zici, nu cred că sunt sănătos, simți cu adevărat un început de îmbolnăvire. 84. Întrebarea aceluia și către același bătrân. Spune-mi, părinte, avem necredința în noi sau dracii ne aduc la necredință? Răspunsul lui Ioan, dracii ne aduc necredința din pismă, dar dacă o primim, ne face slujitori și părtași ai lui. 85. Întrebarea aceluia și către marele bătrân. Când mă ușurez de boală, cum trebuie să-mi petrec ziua? Răspuns. Bucură-te în Domnul. Iară zic bucură-te. Filipeni 4:4. Mai veselit acum cu întrebarea ta, sau mai vârtos pe Dumnezeu și pe îngerii lui. Că despre cele ce m-ai întrebat, zisa Domnul, pe aceștia trebuia să le faceți și pe acelea să nu le lăsați. Matei 23:7:3. Trebuie să cânți puțin și să spui puține pe din afară, să cercetezi și să păzești puțin gândurile. Căci cel ce are multe feluri de mâncare la masa sa, are plăcere să mănânce din multe. Iar cel ce mănâncă un singur fel de mâncare în fiecare zi, nu numai că n-are plăcere de ea, ci poate cu vremea se și scârbește de ea. Așa e și în această privință. Stă în puterea celor desăvârșiți să se obișnuiască să se împărtășească în fiecare zi, din același fel de mâncare, fără a se scârbi. Că despre cântare și despre rostirea pe din afară, să nu tălești pe tine, ci fă după puterea ce ți-o dă Domnul.
iar de citit și de rugăciune să nu te lipsești. Fă puțin din aceasta, puțin din aceea. Și așa vei cheltui ziua plăcând lui Dumnezeu. Părinții desăvârșiți ai noștri n-au avut o regulă, pentru că toată ziua le era o pravilă. Să cânte puțin, să rostească puține pe din afară, să-și cerceteze puțin gândurile, să se ocupe puțin cu mâncarea. Iar acestea toate cu frica lui Dumnezeu, căci s-a spus, toate câte le face, să le face spre slava lui Dumnezeu. 1 Corinteni 10:31. Domnul Iisus să ne păzească pe noi de tot răul. Amin. 86. Întrebarea aceluiași către același bătrân. Cum trebuie cercetate gândurile și cum trebuie să ne păzim de robia patimilor? Nota 131. Lupta omului împotriva patimilor e lupta lui pentru libertate împotriva robiei. Cel mai greu este să te eliberezi de ceea ce te robește pe tine, mai bine zis de forțele nevăzute care stârnesc aceste patimi prin trezirea pornirilor inferioare din tine. E bine să ajungi să faci ce voiești, fără să te simți silit la aceasta. Să fii stăpân pe tot ce e în tine, să fii liber de tine. Ești tu însuți când ești liber și de tine. Sunt liber când fac ce vreau, fără nicio silă din partea ceva ce este în mine. Dar aceasta înseamnă a face binele și a te menține în starea de a-l face fără greutate. E cea mai mare putere a ta în aceasta. Numai răul robește sub aparența libertății. Răspuns. A cerceta gândurile înseamnă că atunci când vine gândul, să se ia seama la ce naște el. Îți dau o pildă. Presupune că cineva te-a ocărât și că tu ești frământat de gândul să-i răspunzi. Spune atunci gândului, dacă răspunsul îl voi tulbura și el se va supăra împotriva mea, deci e mai bine să îndur puțin și îmi va trece. Dacă se ivește, nu un gând împotriva cuiva, ci un gând în el însuși, trebuie să cercetezi acest gând și să-ți spui, unde va sfârși acest gând rău? El va sfârși în ghienă și gândul te va lăsa liniștit. Și pentru toate gândurile fă la fel. Îndată ce apare un gând, cercetează-l și taie-l. Cât despre robie, trebuie multă veghe ca, precum zic părinții, dacă un gând trage mintea ta spre desfrânare, să-l îndrezi spre curăție. Dacă spre lăcomia pântecelui, să-l conduci spre cumpătare. Dacă spre ură, să-l călăuzești spre iubire și la fel cu alte patimi. Nu te întrista, că-ți vei afla milă după făgăduințele ce le-ai primit. Drept aceea, de trăim, să trăim pentru Domnul și de murim, să murim pentru Domnul. Romani 14:8. 87. Întrebarea aceluiași către același mare bătrân. Spune-mi, Părinte, de ce treaptă de desăvârșire ține a te ruga neîncetat? 1 Tesaloniceni 5:17. Și dacă trebuie să țin un canon, o regulă, o pravilă, răspunsul lui Varsanufie. Bucură-te, frate, în Domnul, bucură-te, iubitul meu, în Domnul, bucură-te, în Domnul, împreună, moștenitorule. Nota 132. Ești împreună moștenitor cu mine al împărăției Sfintei Treimi, în calitate de fiu al Tatălui, al Împăratului Suprem, nesupul niciunei sile. Bucură-te de libertatea la care ești chemat în calitatea aceasta de moștenitor și împreună stăpânitor în împărăția Lui, în care nu e nicio silă. Libertatea aceasta este una cu nepătimirea. De aceea este anunțată aceasta în propoziția următoare. Suntem împreună moștenitori ai împărăției cerurilor, al cărei împărat e Tatăl nostru. Rugăciunea neîncetată ține de măsura nepătimirii. Nota 133. Nu te poți ruga neîncetat cât timp nu te-ai eliberat total de patimi, căci orice ivire a patimii întrerupe rugăciunea, te ia în robie, rupându-te de Dumnezeu în care e libertatea. Numai în rugăciune ca act de iubirea lui Dumnezeu, care nu te supune ca o patimă, se manifestă libertatea deplină de noi înșine. Starețul Gheorghe de la Cernica spunea și el, rugăciunea neîncetată ține de nepătimire. Dar atunci se ia cunoștință de venirea Duhului, care învață pe om toate. Ioan 14:26. Deci și cele ale rugăciunii. Nota 134. Libertatea nu poate fi decât în Duhul Sfânt, căci Duhul Sfânt, Duhul Suprem, liber de orice silă, nu e supus niciunei patimi, niciunei legi ce nu și-o dă El. Și El poate infuza libertatea sa și omului dotat cu Duh.
Unde este Duhul Domnului, acolo este libertatea. 1 Corinteni 3:17. De aceea unde este Duhul, este și putința rugăciunii neîncetate, a convorbirii iubitoare cu Dumnezeu. El ne insuflă Duh de fii iubitori și iubiți ai Tatălui, Duh de libertate și Duh de iubire față de Tatăl nostru și de Hristos, fratele nostru. De aceea când ne rugăm, Duhul se roagă în noi. Romani 8:26. Căci Apostolul zice, iar să ne rugăm cum trebuie, nu știu, dar Duhul se roagă pentru noi cu suspine negrăite. Romani 8:27. La ce ți-aș vorbi, deci, acum despre clădirile Romei, când încă n-ai fost acolo? Omul care viețuiește într-o liniște, mai ales pe pat, nu are canon, ci fi ca un om care mănâncă și bea după trebuință. Iar când îți vine să citești și vezi în inima ta căință, citește cât poți. La fel în ce privește cântarea, dar mulțumirea și pe Doamne miluiește, ține-le după puterea ta și nu te teme, căci darurile lui Dumnezeu nu se iau înapoi. Romani 11:29. 88. Același după ce s-a însănătoșit, fiind apucat de o neputință la stomac, a trimis o rugăciune către marele bătrân să se roage pentru el zicând, de pe la miezul nopții mi se usucă gura și pleoapele, și mi se slăbesc mâinile și picioarele. Și când mă trezesc, îmi tremură un ceas întreg tot trupul, începând de la stomac. Apoi mă moleșesc și mă fac ca lutul. Și vreau să spun un psalm și nu-l pot rosti cu gura. Iar dacă vreau să-l spun cu inima, mă cuprinde somnul. Și nu mai știu ce să fac, căci îmi văd amenințată mântuirea. Fii bun, Părinte, pentru Domnul, roagă-te pentru mine și explică-mi ce se întâmplă cu mine. Răspunsul lui Varsa nu fie. Starea aceasta e o mică neputință a stomacului, dar e și o greutate pricinuită de lucrarea demonilor. Nu lua în seamă pe niciuna, căci zice, iar cei ce sunt al lui Hristos și-au răstignit trupul împreună cu patimile și cu poftele lui. Galateni 5:24. Iată că se roagă bătrânul pentru iubirea ta. Plânge și tu puțin în rugăciunea ta, mulțumind lui Dumnezeu și rugându-te să fii miluit, și te va milui, căci avem un stăpân foarte milostiv și un părinte îndurător. Și nimeni nu e în stare nici dintre puterile de sus, nici dintre slujile adevărate de jos, să descrie după vrănicie bunătatea lui și cât dorește să miluiască neamul omenesc. Nota 135. Nu se poate descrie mila dumnezeiască și nici cât de mult dorește Dumnezeu să ne miluiască. Mila noastră e numai un chip șters al milei lui, căci ea e legată de libertate. Și nu se poate ridica în libertate dacă nu ne silim și noi să ne câștigăm libertatea. Nu-i pot da cuiva libertatea de el însuși. Ea ni se poate întări numai prin iubirea lui Dumnezeu față de noi și a noastră față de el. Dar iubirea nu se impune cu sila, ci se primește cu bunăvoință. De aceea are îndelungă răbdare cu noi ca să sporească răbdarea noastră în vederea mântuirii. Nota 136. Răbdarea noastră se alimentează din răbdarea lui Dumnezeu, care e și puterea nesfârșită a statorniciei în bine. Dacă El are răbdare, de ce nu am avea și noi, dacă El ne-o dă și nouă? Depinde numai de noi să rămânem în legătură cu El. Întăria răbdării se afirmă și sporește libertatea, necedarea la ceea ce ne-ar presta, mai ales când știm că greutatea ce ne vine e încuvințată de Dumnezeu. Iar mântuirea constă în libertatea desăvârșită și definitivă, trăită în comuniunea iubitoare cu Dumnezeu. Căci așa ne-a învățat, zic, într-o răbdarea voastră veți câștiga sufletele voastre. Luca 21:19. Deci, să nu te descurajezi, frate, căci Iisus a început să-și facă mila sa cu tine. Lui se cuvine slava în veci, amin. Roagă-te pentru mine. 89. Întrebarea aceluia către celălalt bătrân. Oare de ce a spus Părintele nostru, Iisus a început să-și facă mila sa cu tine? Răspunsul lui Ioan, a spus-o pentru propășirea și pentru marele folos ce l-are sufletul tău să te afli într-o împreună viețuire cu astfel de oameni cu care vei avea să înviezi în ziua aceea într-o mare bucurie, de vei ținea până la sfârșit răbdarea și mulțumirea. 90. Cererea aceluia și către marele bătrân. Eu cred că toate câte veți lega pe pământ vor fi legate și în cer, și câte veți dezlega, vor fi dezlegate. Matei 18:18.
Te rog, Părinte, pentru îndurările lui Dumnezeu, ajută neputinței mele, căci șchiopătesc cu sufletul și cu trupul și necăjesc pe frații cu care locuiesc. Cere lui Dumnezeu să-mi împlinesc prin mine însumi trebuințele mele, ca să nu-mi poarte frații poverile mele, căci cred că toate câte le cer lui Dumnezeu, ți le dă. Pătimește, Părinte, împreună cu neputința mea și mă iartă. Răspunsul lui Varsanofie. Frate, mica ta cheie deschide ușa mea. Nota 137, împaterit la Ava Petru. Căci sunt fără de minte și nu pot să suport să ascund minunile lui Dumnezeu. Dacă deci aude cineva cuvintele mele, plin de uimire, nu zice altceva decât că și-a ieșit din minți. Eu socotesc că nu știe că toate sunt cu putință lui Dumnezeu și nimic cu neputință. Iov 42:2. De aceea, precum a lucrat prin primii săi ucenici, sculând pe paralitic, Fapte 9:33-34, și învind pe Tabita, care murise, Fapte 9:40, așa poate lucra și prin cei de acum. Grăiesc înaintea lui și un minut și nu mint, că știu pe un rob al lui Dumnezeu între oamenii de acum, în această vreme și în acest loc binecuvântat, care poate scula morți într-un numele Stăpânului nostru Iisus Hristos și poate alunga drag și vindeca boli de nevindecat și săvârși alte puteri numai puțin decât apostolii, cum mărturisește cel ce i-a dat lui harisma sau darul, mai bine zis harismele sau darurile. Și ce sunt aceste lucruri care se săvârșesc azi pentru numele lui Iisus? Sunt lucruri pentru care nu se poate ajuta de puterea sa proprie. Nota 138. Se pare că Varsanufie face aluzie la sine însuși. El nu poate ascunde minunile lui Dumnezeu, dar prin aceasta socotește că se face un om fără de minte. Hristos însuși îi mărturisește lui aceasta. Fiindcă poate opri și războaie, poate închide și deschide cerul ca Ilie. Căci totdeauna are Domnul slugi adevărate, pe care nu-i numește slugi, ci fii. Galateni 4:7. Și chiar dacă sunt pismuiți de vrăjmașul, cu harul lui Dumnezeu nu-i poate vătăma. Căci corabia a trecut peste furtună, ostașul peste războaie, cârmaciul peste vârtejuri, plugarul peste vremea rea, negustorul peste hoți și monacul s-a desăvârșit în singurătate. Nota 139. Aici se dă și condiția ca cineva să ajungă la o astfel de harismă, odihna totală de patim. Dar cine nu va spune, auzind aceste lucruri, mai mult decât uriașe, că mi-am ieșit din minți. Și cu adevărat, mi-am ieșit din minți. Dar eu nu mărturisesc despre mine, ci despre altul. Și dacă vrea cineva să spună că mi-am ieșit din minți, cum am spus, n-are decât să o spună. Nota 139b, nota în ediția greacă, socotesc că Sfântul zice acestea despre sine, dar nu o spune în mod deschis, din smerenie, de aceea zice că spune acestea despre altul. Dacă râvnește de cineva să ajungă la această măsură, să nu șovăie. Le-am spus acestea iubirii tale, încredințându-te că e cu putință să ajungi la ceea ce voiești. Căci dacă am cerut pentru tine și Dumnezeu ți-a dorit bunătățile cerești, cele negrăite și veșnice, pe care ochiul nu le-a văzut și urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, pe care le-a pregătit Dumnezeu celor ce-L iubesc pe El, 1 Corinteni 2:9, și dacă ele vor fi ale tale, care ai păzit predanile, cu cât mai mult nu e nicio greutate să cerem lui Dumnezeu și să primim harul, să nu mai fi bolnav și în suferință nici măcar o singură zi. Nota 139c. Dacă Dumnezeu ne dă bunătățile veșnice negrei de mari, nu ne poate da El bunul cu mult mai mic al sănătății. Dar Iisus știe mai mult decât noi ce e de trebuință și de folos fiecărui om. Unuia să ia plata răbdării ca Iov, altora să ia plata slujirii ca Evlogie cel dintre avocați. Deci să nu cer nimic de la Dumnezeu prin slujitorii lui decât ajutor și ascultare. Căci cel ce va răbda până la sfârșit, acela se va mântui. Matei 10:22, în Hristos Iisus Domnul nostru. Căci El va avea grijă de noi în veci. Amin. Nu știi ce a spus Domnul Sfântului Pavel, care-i ceruse să ia de la el suferința? Îți ajunge ție harul meu. 2 Corinteni 12:9. Oare din lipsa de iubire i-a spus lui aceasta? Sau pentru că știa ce este de folos? Adu-ți aminte că nu sunt vrenice pătimirile vremii,
de acum de slava ce se va descoperi nouă. Romani 8:18. Iertați-mă și rugați-vă pentru mine, Ticălosul, ca să țin și eu măsurile acestea până la sfârșit, că cel ce le ține pe acestea s-a făcut de pe acum fratea lui Iisus, lui se cuvine slava în veci. Amin. 91. Cererea aceluia și către același mare bătrân despre aflarea milei în ziua aceea. Răspunsul lui Valsanufi, frate și iubite Hristos Andrei, mă mir de iubirea ta, mai bine zis de simplitatea ta, care se îndoiește în făgăduințe. Zisa domnului Filip, toată vremea am fost cu voi și nu m-ai cunoscut, Filipe. Ioan 14:9. Crede, frate, că tot ce ni s-a făgăduit vom avea, și dacă vreți, chiar mai mult, căci se poate dobândi puțină milă, dar se poate dobândi și multă milă. Iar David a ales-o pe cea mare, Psalmul 50:30. Deci cel ce o vrea pe cea mare, o va afla prin smerenie și blândețe și răbdare și prin alte daruri asemănătoare. De apli milă o apli prin rugăciunile sfinților, dar mila mică sau mare atârnă de tine. Alege-o pe care vrei. Locuiește cu celălalt în pace și sfințenie, rădând în smerenie pe aproapele ca un monah, făcându-te pildă ca un monah și ca un înaintat ce ești. Să ai pe fratele tău lângă tine ca pe un fiu și slujitor, iar de greșește sau pierde ceva, sfătuiește-l și arată-i greșeala ca să se îndrepte și roagă-te pentru mine. 92. Același către același mare bătrân. Părinte, dă-mi un canon sau o pravilă ca unui începător care n-a primit încă schima și roagă-te pentru mine că fratele care mă slujește pe mine mă necăjește, iar pe celălalt îl odihnește. Răspunsul lui Valsanufie. Prea iubite frate, mi-ai scris de un lucru peste puterea mea. Să-ți poruncesc un lucru pe care nici eu însumi nu-l pot purta. Mi-ai cerut să-ți dau un canon ca un începător care nu a luat încă schima. Iar îndoiala începătorului este aceasta. Să petreacă în multă smerenie, să nu se prețuiască pe sine în vreo privință oarecare, să nu zică ce-i aceasta sau pentru ce-i aceasta, ci într-o multă ascultare și supunere, să nu se socotească deopotrivă cu cineva. Să nu spună, îi se dă cinste cu tăruia, de ce nu mi se dă și mie? E ușurat acela în toate, de ce nu sunt ușurat și eu? Chiar dacă e băgat în seamă în toate, să nu se împotrivească. Acestea sunt faptele adevăratului începător, care vrea cu adevărat să se mântuiască. Dar acestea sunt acum greu de purtat, atât pentru neputința trupului, cât și din pricina bătrâneții. Deci tu mi-ai cerut să porți ceea ce e greu, iar eu îți dau ceea ce e mai ușor, nu silindu-te, ci sfătuindu-te. Ți-am spus să ai pe fratele ca pe un fiu, cum îl și ai, chiar dacă pentru încercarea ta odihnește pe cineva mai mult ca pe tine. Căci dacă Dumnezeu voiește ca pe acela să-l odihnească, iar pe tine să te necăjească și i-a dat să simtă că așa trebuie să facă, rabdă și nu te necăji. Căci prin răbdarea necazurilor vom câștiga sufletele noastre. Luca 21:19. Și nu ne putem face părtași ai patimilor lui Hristos decât prin răbdarea necazurilor. Ține mulțumirea în toate. 1 Tesaloniceni 5:18. Că aceasta mijlocește pentru neputința noastră înaintea lui Dumnezeu. Nota 143. Mulțumirea ne ajută să ne mântuim chiar când nu putem face ceva pozitiv pentru Dumnezeu. Căci precum când lauzi pe Dumnezeu pentru cele bune, folosești puterile ce ți le-a dat, așa le folosești și când îl lauzi pentru tăria dată în boală și neputința ce le-a lăsat să vină asupra ta. Vezi și în acestea înțelepciunea și grija lui Dumnezeu față de tine. Te poți mântui astfel și prin ele. Se arată o tărie și o întărire a noastră dată nouă de Dumnezeu și în mulțumirea pentru suferințe, neputințe și greutăți. Se arată o tărie și o întărire mai mare decât în simpla răbdarea lor. Canonul tău să fie să șezi unde aminte la gândurile tale și să ai frica lui Dumnezeu spunându-ți, cum am petrecut timpul trecut? Mă voi pocăi măcar acum, căci s-a apropiat ieșirea mea și voi răbda pe aproapele meu și supărările și încercările de la el, până ce va face Domnul mila lui cu mine și mă va duce la starea nemânierii și va scoate de la mine pisma, puiul diavolului. Petrece puținele zile ce ți-au rămas, cercetându-ți gândurile și împotrivindu-te
celor ce ți-aduc tulburare și sfătuind pe fiul tău în frica lui Dumnezeu și aducându-i aminte greșelile lui, știind că și el este om supus ispitelor. Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu celui viu, să ne dea nouă stare de pace și de împreună locuire în frica lui Dumnezeu. Mă mir că citiți Scriptura care zice, fraților, bucurați-vă când cădeți în felurite ispite, Iacob 1:2, și totuși vă tulbură lucrurile cele mai de nimic. Cunoașteți cel puțin unde sunteți și ce putere aveți și grumazul de fier se va smeri și pacea Domnului va fi cu voi. Iertați-mă și vă rugați pentru mine ca să nu au cuvântul, tu care înveți pe altul, pe tine nu te înveți. Roman 2:21. Și ce voi răspunde iubirii? Dar mila peste oricine este la stăpânul nostru Dumnezeu. Din Pateric, sentința 318. 93. Întrebarea acelui aș către același mare bătrân. Îmi spune gândul, ai spus fratelui odată și de 10 ori, lasă-l de aici înainte să facă ce vrea. Și nu-i mai avea grijă, cum au spus părinții. Răspunsul lui Varsa nu fie. Prea iubite frate de un suflet cu mine, fie cu tine pacea pe care a dat-o Domnul Sfinților Săi, căci întâi le-a dat pacea, scoțând de la ei toate gândurile trupești și tot cugetul diavolesc, ca să fie inimile lor curate și să primească cu curăție învățăturile și poruncile stăpânului lor. Așa și tu, iubitule, privind această pace înfricoșătoare, nota 144, pacea lui Hristos este o pace înfricoșătoare, pentru că se dobândește cu aspre eforturi și înfricoșează pe cel ce se gândește să pornească la dobândirea ei prin asemenea eforturi și suportări de încercări și greutăți. E înfricoșătoare, deci, pentru cei împătimiți și pentru demonii care îi susțin și împietrirea lor și se bucură de războiul și de dușmania dintre oameni. Nu de la mine, ci de la Mântuitorul Iisus Hristos, pregătește-te pe tine cu cumințenie și fără tulburare să auzi și să faci ceea ce auzi. Că știi că eu vreau să te iau și să te înaripesc spre cer. Dar diavolul te împresoară din toate părțile prin pismă și mânie. Nota 145. Cel ce începe să înainteze în bine e presurat de pismă și de mânia diavolului, dar și a multor semeni între care el lucrează. Iar dacă nu află loc, își bate joc de tine prin lucruri de nimic și te războiește prin ele și tulbură prin tine și pe fratele tău. Și aceasta pentru că ți-am scris în scrisorile de mai înainte să spui fratelui greșalele lui și să-l sfătuiești. Mai bine zis, pentru că nu ți-am spus-o bine și tu l-ai disprețuit sau ți-am spus-o bine, dar ai fost biruit în război. Și de aceea se bucură diavolul și vine, având amarele drepturi asupra ta și zice, i-ai spus odată și de 10 ori, lasă-l de acum să facă cum vrea și nu-i mai avea grija, cum au spus părinții. Și își râde de tine și prin aceasta. Nota 146. Adresatul se silește să înainteze în îndelenicile sale duhovnicești, dar vrăjmașul îl turbură prin nemulțumiri mărunte pe care le pricinuiește prin slujitorul lui. Există o tăcere de la Dumnezeu când nu răspunzi celui ce te ocărăște. Dar există și o tăcere de la diavol în două cazuri. Când nu mai vrei să-i spui un cuvânt binevoitor sau un sfat bun celui ce te-a supărat și când pornești să faci un lucru fără să întrebi pe duhovnicul tău sau pe cel a cărui ascultare ești. Ambele aceste tăceri produc tulburări și mânii, căci ești departe de măsura lor, cum e departe cerul de pământ. Vrei să știi de ce a spus Domnul despre pom, că și cei răi produc roadă? Matei 7:17-20. Ca să afli ce ți-a produs tăcerea de la diavol, tulburări, mânii. De câte ori te pornești de la tine la un lucru fără întrebare, ești prins repede în cursă. Așa pățești cei simpli ca niște neînvățați. Îți vă arăta limpede în acest caz că de lunga ta răbdare nu e după Dumnezeu. Nota 147. Când lași pe cel care depinde de sfatul tău să se îndrepte, fără acest sfat, din silă de a-i mai spune un cuvânt, răbdarea ta nu e de la Dumnezeu. Pentru că îngrămădind multe zile, supărarea, într-o singură zi deșerși butoiul care se golește. Răbdarea după Dumnezeu însă tace până la sfârșit. Dar tu, frate, te porți asemenea stăpânului cu sluga lui. În loc să-i dai în fiecare zi o palmă,
spunându-i greșelile lui și așa aducând pacea, rabzi de lung multe zile și apoi îi dai una în spate, o lovitură aducătoare de moarte și îi iei sufletul. 94. Același a întrebat pe celălalt bătrân același lucru. Și dacă nu trebuie să se mute din chilie, căci astfel poate ar înceta războiul din sufletul lui. Răspunsul lui Ioan. Dacă ai fi luat în seamă răspunsul bătrânului și ai fi dat ascultare când ți-a spus să nu te prețuiești pe tine întru ceva și să nu cauți să fii deopotrivă cu altul, ți-ai fi găsit odihna și n-ai fi ajuns la tulburare. Și în acest caz n-ai fi avut nevoie de mine, nici de altcineva. Ia seama, frate, că își bag joc diavolii de tine. Spui că greșelile fratului sunt adevărate, dar spune-mi, știi tu sigur că sunt adevărate? Căci vorbind de greșelile cuiva din bănuială, uneori ele se dovedesc a nu fi greșeli adevărate. Apoi, despre ce fel de greșeală a vorbit Domnul oamenilor când a zis, amin zic vouă, de nu veți ierta oamenilor greșelile lor, nici Tatăl vostru cel ceresc nu vă va ierta vouă greșelile voastre. Matei 6:15. Despre care greșeală a vorbit El? Despre cele adevărate sau despre cele din bănuială? Fără îndoială, despre cele adevărate. Și iarăși, cum judeci și osândești pe fratele tău pentru greșelile lui de 3 săptămâni încoace și nu știi că te arunci pe tine însuți în mare osândă? Căci dacă ceri fratelui socoteală pentru acestea, Dumnezeu îți va cere ție socoteală pentru cele din tinerețe și până acum. Și unde lași pe cel ce a zis, soarele să nu apună peste mânia voastră? Efeseni 4:26. Unde lași cuvântul, purtați-vă sarcinile unii altora? Galateni 6:2. Unde lași scrisoarea bătrânului care ți-a dat o pravilă de viețuire? În loc de mulțumire îi răspunzi cu acestea, nu știi ce s-a spus. În loc de bunătăți, mi-au răsplătit mie cu rele. Psalmul 34:12. Și pentru ce vă slujește vouă, fratele, nu pentru Dumnezeu, și pentru iubirea Lui? Și pentru ce răniți cugetul Lui? Ia seama că ieșirea ta este aproape, precum ai auzit și mărturisești tu însuți. Și nu te lasă dracii să nu te prețuiești pe tine și să te odihnești. Nota 148. Grija de a te prețui, de a te socoti că ești cineva, nu-ți dă odihnă, nu te lasă să fii liber sau stăpân peste tine însuți, te tulbură mereu. Luptă-te cu gândurile care ți-aduc tulburare, căci precum ți-a arătat și bunul bătrân, făcând aceasta vei afla ajutor. Nota 149. Cine luptă se întărește, căci primește ajutor de deasupra lui. Dar de vei căuta să te ajuți cu fel de fel de meșteșuguri, de vei face orice, de te vei muta ori de câte ori îți vine un război și o ispită, nu va pleca de la tine decât dacă te vei lupta cu gândurile. Căci trebuie să unești puținele tale osteneli cu rugăciunile sfinților. Nota 150. Mult poate face rugăciunea împreunată cu lucrarea, cu osteneala. Pentru că mult poate ia când se lucrează. Iacob 5:16. Spune gândului, astăzi voi muri. Ține smerenia și te vei odihni. Domnul să-ți dea pacea lui. Amin.